Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Uite, de data aceasta aș vrea să încercăm un mesaj mai liber, așa am să-l las și așa am să-l și denumesc. Și vreau să extrag pentru această citire un mesaj din acest oracol cu ce fel de conexiune împărtășești tu cu această persoană în această perioadă și să vedem ce iese. Ce fel de conexiune împărtășești tu cu această persoană în această perioadă? Ce fel de conexiune împărtășești tu? Să iau acest card? Nu, mi se transmite că nu. Ce fel de conexiune au venit mai multe cărți și bineînțeles pentru că mai multe persoane vizionează aici, va trebui să interpretăm aceste carduri așa cum vin ele. Decepție văd la baza pachetului. Cineva poartă o mască falsă în această relație. Ți se amintește în primul rând de faptul că tu meriți iubire, tu ești iubibilă, tu ești iubibil și meriți această iubire pe care ți-o și dorești. Văd căsnicie. Și foarte interesant, avem căsnicie, free yourself, eliberează-te și atracție. În această situație implică și o căsnicie și pentru foarte mulți dintre voi, poate că v-ați făcut foarte mari dorințe în privința unei căsnicii, în privința faptului că împreună cu această persoană te vei așeza la casa, vă veți așeza la casa voastră. Mai poate fi vorba și despre faptul că implică o căsnicie între tine și o altă persoană sau între în persoana ta cu o altă persoană, în care caz aici sunteți ghidați să vă eliberați pentru că cel mai probabil nu este o căsnicie funcțională. Acum, când există și copii, lucrurile sunt extrem de complicate și proprietăți împreună, iarăși lucrurile sunt extrem de complicate, însă asta văd de data asta. Nici măști purtate la infinit nu cred că ajută. Văd atracție aici. Tu atragi iubire bucurându-te de acest moment din plin și cred că este mesajul cel mai puternic pentru tine aici, împreună cu acest You deserve love, tu meriți iubire. Cred că vorbesc foarte mult despre tine aceste două carduri și despre faptul că atât timp cât tu reușești să te bucuri cât mai mult de aceste momente pe care tu le trăiești, să trăiești cât mai mult în prezent și să te gândești la un viitor cât mai pozitiv pentru tine, indiferent de faptul că acest viitor poate să implice prezența acestei persoane sau nu, cel mai bine ar fi să te gândești să te bucuri cât mai mult de acest moment prezent, pentru că astfel tu îți ridici vibrația și astfel poți să îți împlinești și acele visuri care nu degeaba ți-au venit, nu degeaba sunt acolo în sufletul tău. Acest vis de a fi împreună cu această persoană, acest vis de a întemeia o căsnicie, o casă cu această persoană, însă nu te atașa, iarăși îmi vine să transmit și acest mesaj, nu te atașa cu acest free yourself, nu te atașa de visurile tale, lasă-le, visează cât mai frumos, fă-ți o imagine completă asupra visului tău, asupra a ceea ce urmează tu
materializezi în ultimă instanță, să-ți faci o imagine cât mai completă a acestui vis al tău, după care predă-l universului și tu bucură-te de viață, bucură-te de acest moment și fă lucrurile pentru tine într-un mod plăcut în acest moment. Hai să vedem din acest pachet de cărți ce primim. Ce urmează să trăiți voi în planul acesta amoros în următoarea perioadă? Insațiabil, unquenchable, wanting more. Această persoană își dorește foarte mult să petreacă cât... văd dorința aici. Anumite tipare toxice. E ceva de care tu trebuie să te eliberezi aici, să nu trăiești în atașamente, posibil chiar această persoană să fie o influență toxică în viața ta în momentul de față, pentru că nu are lucrurile rezolvate în viața personală. Există această căsnicie, poate pentru această persoană și altcineva. Și cu toate acestea există această dorință și această atracție uriașă pe care o simte față de tine. Ce urmează să trăiți voi în planul acesta amoros? Da, pe tine te văd în gardă, guarded, vulnerability, în gardă, și asta în privința unui compromis cu această persoană. A unei înțelegeri, iarăși. Și cu toate acestea, această persoană să știi că nu poate să își ia privirea de la tine, nu... Poate chiar ai avut sentimentul că ușor îți ia din energia ta. Această situație, fiind una toxică, îți scade nivelul de vibrație înaltă. Ce urmează să trăiți voi în planul acesta amoros? Da, așa cum am spus, am să las la liber să vină mesajele așa cum vor ele. Ce urmează să trăiți voi în planul acesta amoros, în dragoste? Și pe tine te văd în gardă. Cycles. E un ciclu aici care se apropie de încheiere. Există schimbare și da, avem și acest card care vorbește de suflete oglindite, despre flăcări gemene. Alesul, aleasa. Există anumite cicluri pe care tu le trăiești împreună cu această persoană, însă eu am mai spus și în citirile mele anterioare. Ok, e flacăra ta geamănă, însă e foarte important pentru tine să îți ridici cât mai mult vibrația, să te bucuri de acest moment prezent, pentru că nu ajută conexiunea dacă te lași în această situație, pentru că văd și am simțit și am văzut și acel card la baza pachetului, e și o situație toxică din care tu e necesar să te eliberezi, să preiei controlul asupra vieții tale. Și bucurându-te de acest moment din plin, să știi că tu astfel îți ridici vibrația. Tu astfel ai un vibe mai bun, ești mai împlinită, ești mai fericită și reprezintă secretul. The secret sauce. Ce urmează să trăiți voi
Vindecare, foarte frumos. Vindecarea copilului interior. Și ce văd și mai interesant aici, tu cred că ai parcurs anumiți pași pentru a vindeca, deja ai parcurs anumiți pași pentru a vindeca copilul interior și văd aici done, completion, lesson learned. Ți-ai învățat anumite lecții și îți prețuiești mai mult copilul interior și îi oferi mai multă iubire. Uite, spre exemplu, eu în această perioadă am tot resimțit blocaj în centrul al cincilea, chakra gâtului, și mă tot întrebam de ce. De ce? Și mi-am dat seama că era necesar să vindec anumite lucruri din copilăria mea, anumite să ofer iubire copilului meu interior care a trecut prin anumite momente nu tocmai plăcute și care fiind un copil, eu le-am resimțit mult mai dramatic și eu simt că încă mai am de vindecat. Aici la tine este că această lecție este învățată și poate că și pentru tine, pentru voi, ați oferit mai multă iubire copilului interior. E o lecție pe care ați învățat-o și ori de câte ori vă duceați, pentru că la mine acum am ajuns să asociez și să găsesc semnificația faptului că chakra gâtului meu a fost închisă într-un anume moment din trecut și foarte greu mi-a fost închisă, blocată. Și foarte greu mi-a fost să înțeleg de ce și să asociez cu ceva ce s-a întâmplat în trecutul meu. Și am găsit momentul acela de traumă și am oferit iubire. Pur și simplu am oferit cât mai multă iubire tuturor personajelor implicate în acele momente din viața mea. Nu știu cât sunt înțeleasă, eu sper că da. Oferă iubire. Copilului tău interior are nevoie atât de mult să-l iei de mânuță și să-i spui că totul e bine, că este iubit, că este îndrăgit, că este prețios, că este valoros, că are un sens să fie aici pe pământ. Are o anumită menire. Da, vindecarea copilului interior, foarte frumos. Și prin aceste momente pe care tu le trăiești acum cu această persoană, tu rememorezi și lucruri din trecutul tău. Pentru unii chiar lucruri din vieți anterioare, pentru cei care, nu știu, poate faceți regresie. Ce urmează să trăiești tu împreună cu această persoană? Ce urmează să trăiești tu împreună cu această persoană? În planul amoros, mă refer. Te rog, Spirit, să mă ajuți. Ce urmează să trăiți voi în planul amoros? Dovezi? Arată-mi. Și hamster wheel. Roata de hamster. Agitația aceasta zilnică. Da, posibil că pe lângă această perioadă, pentru că nu avem cum să stăm tot timpul zen și să fim tot timpul în vindecare, trebuie să lăsăm ca lucrurile să vină de la sine și să ne trăim și viața noastră de zi cu zi.
Văd aici că... De ce acest card? Receipts. Dovezi. Cineva cere anumite dovezi. Poți fi tu, poate fi cealaltă persoană. Nu are încredere. Consideră că celălalt poartă o anumită mască. Ce avem aici? Plugged, tuned in, internet, connected. Storm, furtună, ceva neașteptat. Ceva neașteptat se anunță aici și am să le pun astfel, aceste carduri. Separare și dor, dorință. Preludiu? Nu, sincer, aici am să las așa, dar e ceva, un moment trecător aici, ca un moment de turn, simt aici. Și chiar în momentele în care tu reușești să integrezi copilul interior, în care reușești poate să înveți anumite lecții despre trecutul tău și să integrezi anumite părți din copilul tău interior, să-l iubești mai mult, să ajuți la vindecarea sa. Și văd și anumite momente cu tumult aici, cu furtuni, cu separare. Dar sunt cicluri. Sunt cicluri pe care tu le traversezi mult mai grațios în această perioadă. Deja ești mult mai pregătită. Cu acest card atracție, tu știi că prin a-ți păstra un vibe ridicat, prin a-ți păstra o stare de spirit mult mai bună a ta, voiam să spun elevată, poate fi și astfel, tu traversezi aceste perioade și aceste momente în care viața oricum se întâmplă, lucruri se întâmplă, intrăm în interacțiune unii cu ceilalți și nu putem să intrăm doar în interacțiune cu persoane care să ne ridice vibe-ul. Există și acele persoane care trag din energia noastră și nu trebuie să intrați voi în acel modul, în acel tipar de salvator, dar nu putem nici să devenim îmi scapă termenul. Victimă, nu putem să devenim tirani. Nu putem să devenim tirani pentru acele persoane care mai au de lucru la vindecarea lor. Da, tiparul victimă-tiran. Și nici nu putem să ne victimizăm, pentru că iarăși intrăm într-o buclă care nu ajută. Poate despre asta este vorba aici. Poate este vorba despre, cu acest tuned in, internet connected. Poate este vorba despre faptul că tu ești conectată la sursă și avem acest lucru în această imagine. Uite cum este reprezentat de data aceasta în această carte. Și nu... Știi că în anumite momente pur și simplu nu are rost. Nu are rost să intri în acele interacțiuni care la sfârșit nu te fac să te simți altfel decât că ai fi secătuită de energie cu acele persoane care poartă măști, care aduc decepție aici. Și hai să vedem, pentru că am primit așa
mesaje disparate despre tine și persoana ta, despre tine și flacăra ta geamănă, pentru cei care v-ați cunoscut, flacăra geamănă. Dar am primit și mesaje din partea pentru tine și din partea acelor persoane care reușesc, vrei, nu vrei, să te secătuiască de energie. Și vreau, în primul rând, din partea persoanei tale, vreau un mesaj din partea acestei persoane. Ce are să îți transmită această persoană? Pe tine te văd bine, te văd continuând să te vindeci, te văd bucurându-te de acest moment. Se simte singură această persoană. Și își dorește să poată fi complet onestă cu tine. Ce ar vrea să-ți mai transmită această persoană? Ce ar vrea să-ți mai transmită această persoană? Nu știu de unde să încep, deci și-ar dori să fie complet onestă cu tine și se simte singură, dar nu știe de unde să înceapă. Nu poate să ia o anumită decizie. Și noi știm că suntem suma celor 5 persoane cu care noi ne petrecem timpul cel mai mult. Și eu cred că aici tu ți-ai dat seama că pentru vindecarea ta meriți mai mult să te bucuri de acest moment din plin și ți-ai dat seama de asemenea și de faptul că există aceste persoane care trag din energia ta și de care vrei să te eliberezi. Și dacă printre aceste persoane este și persoana ta, cred că te vei elibera și de această persoană, pentru că știi că meriți, tu de fapt meriți iubire, dar nu poți sta în acel spațiu în care nu ți se arată de fapt că meriți, în care e ca și cum tu ai cer și din partea celuilalt, când tu de fapt ești această ființă de lumină. Și care lucrează și a lucrat foarte mult la vindecarea copilului interior, ai integrat anumite lecții aici și te ferești de decepție ca de ceva urât. Da, asta văd astăzi. Nu înseamnă că este un mesaj negativ. Eu nu-l percep ca fiind un mesaj negativ. Odată ce tu ți-ai dat seama de faptul că meriți mai mult și ți-ai dat seama că puterea este la tine pentru a avea ceea ce este mai frumos și îți dai seama că prin a te elibera de ceea ce înseamnă toxicitate, tu poți să trăiești o viață mai frumoasă. Eu percep asta ca un mesaj extrem de pozitiv. Acum voi îmi veți lăsa în comentarii feedback-ul vostru și da, această persoană se simte singură. Se simte singură și îți simte lipsa. Și nu știe și ar vrea să revină în viața ta. Fiind, cred că este vorba despre flacăra geamănă, are sentimentul ăla că de lipsă, că îi lipsești. Dar nu poate nici să ia o anumită decizie. Nu poate. Iar ceea ce ție îți rămâne este, din nou, acest mesaj, să te bucuri de acest moment din plin. Pentru că
timpul aici petrecut pe pământ este unul limitat. Suntem trecători aici și este important să te bucuri de acest moment din plin. Ok, mulțumesc mult pentru faptul că îmi dați voie să citesc din energia voastră. Dacă rezonați, nu uitați să vă abonați canalului și vă iubesc!